Vă salut și bine v-am găsit la un nou clip. Astăzi vreau să vorbim despre top 6 telefoane de buget de sub 1000 de lei pe care eu personal le-aș cumpăra dacă aș avea strict doar acei bani. Primul telefon din acest top ar fi Huawei Y5P. Mai jos de atât eu personal nu aș merge. Totuși trebuie de menționat că vine fără serviciile Google. La banii ăștia are un singur minus, pe lângă lipsa serviciilor Google, adică Mufa Micro USB. E un telefon pentru utilizare obișnuită și eventual pentru niște jocuri ușoare. Următorul ar fi Redmi 8A. E similar cu Huawei Y5P la performanță, însă vine cu o baterie mult mai mare și implicit o autonomie mult mai bună, dar și cu un procesor mai economic. La banii ăștia nu văd să aibă niciun minus, are inclusiv Mufa USB tip C. La fel, utilizare obișnuită, jocuri mai ușoare. Următorul este un Redmi 8. Practic este un telefon aproape identic cu 8A, însă aduce în plus senzorul de amprentă și mai multe memorie RAM. Practic o să fie capabil să țină mai multe aplicații în fundal. Următorul este Realme 3. Până acum este cel mai performant. O să vă puteți chiar și juca PUBG pe setările HD și High FPS, practic pe setări medii. Un mare minus din punctul meu de vedere este Mufa Micro USB. Acesta este mai bun ca și performanță, însă Redmi-urile au o autonomie mai bună. Alegerea o faceți dumneavoastră. Am niște mențiuni legate de toate telefoanele de până acum. Huawei-ul nu se specifică cu ce sticlă vine pe față. Redmi-urile vin cu Gorilla Glass 5, adică o sticlă rezistentă la șocuri, dar care se zgârie o idee mai ușor, iar Realme-ul vine cu Gorilla Glass 3, o sticlă mai puțin rezistentă la șocuri, dar care se zgârie mai greu, deci plusuri și minusuri. Totodată, toate au ecrane HD, următoarele având ecrane Full HD. Apropo, toate recomandările din topul anterior, cel cu 1000-1500 de lei, de acum o lună și ceva, rămân valabile. Următorul fiind Redmi Note 8T. La performanță e cam tot acolo cu Realme 3, însă procesorul e mai eficient, deci are o autonomie mai mare decât cea lui Realme 3. Vine cu Gorilla Glass 5 față-spate, dar cu ramă de plastic, deci cel mai premium de până acum. Totodată este și cel mai versatil la camere din acest top, are și cameră ultra-wide. La prețul lui mi se pare genial. Ultimul din acest top este Xiaomi Mi Mix 2S. Atenție, neapărat Mi Mix 2S. Mi Mix 2 simplu este o idee mai slab. Acesta este un telefon lansat însă acum 2 ani, deci actualizări de Android cel mai probabil nu o să mai primiți. Dar este și cel mai puternic din acest top. Jocurile o să meargă foarte bine. Plusuri față de restul ar fi construcția premium comparabilă cu telefoane de 7-8 mii de lei. Ați auzit bine, 7-8 mii de lei. Adică avem sticlă pe față Gorilla Glass 4, iar pe spate avem ceramică. Ceramica fiind mai rezistentă decât sticla, evident. Rama este de aluminiu. Minusurile ar fi camerele, adică mai exact lipsa versatilității și bateria destul de mică. Totodată camerele nu o să vă dea pe spate. O mențiune ar fi Samsung Galaxy A30s. De ce? Păi poate vreți cea mai bună calitate video. Adică toate telefoanele de până acum prezentate de către mine au ecrane LCD, în afară de acesta. Dacă vreți cea mai bună calitate video, după cum spuneam, vă recomand un Samsung Galaxy A30s. Celelalte auri mai slabe decât acesta, având din păcate tot ecrane LCD, deci nu am avut cum să le încadrez în aceste mențiuni, să zic așa. Dar, un mare dar, la performanță este sub ce puteți găsi la acest preț. Deci este până și sub Realme 3 este acest Samsung Galaxy A30s. Alegerea o faceți dumneavoastră. Băi, eu sper că v-a plăcut, că v-am ajutat. Nu uitați de un like, un share și o abonare, cu clopoțel neapărat. Eu am fost Roman, toate cele bune!